Dragii mei, să știți că nu este un sezon ca oricare altul. E nimic nou. S-au mai schimbat multe lucruri și poate nu toți concurenții știu asta. Aoleu. Șefii s-au luptat între ei deja din perioada de preselecție și au obținut niște amulete. Corect. De data asta am început direct războiul și acum pot să spun că se continuă războiul început în audiții. Acum e momentul să ne scoatem avantajele pe masă și să începem să le folosim. Statistica e de partea mea. Unii mai puține, alții mai multe. Unii mai importante, alții mai puțin importante. Eu am trei amulete. Dumitrescu are 5, Bonta are 4. La statistică, Dumitrescu stă cel mai bine în momentul de față. Ca și greutate, mi se pare al lui Bonta mai interesante decât al lui Dumitrescu. Este momentul să întreb dacă cineva vrea să-și folosească o amuletă. Asta ar putea numai Sorin să o facă, pentru că numai amuletele lui se potrivesc cu acest moment. La cuțită? Bă! Sorin? Băi, să-mi lași copiii în pace. Sorin? Bonta are 2 amulete care pot schimba concurenții. Aici nu mai îmi place. Am 2 oameni în echipa albastră pe care îi vreau neapărat la mine. Nu știu cum să fac să-l obțin pe ăla al meu pe care îl vreau eu neapărat. Da, aștept să văd, aștept să văd ce se întâmplă. Eu am plantat sămânța, mai departe... Am să folosesc o amuletă. La ce amuletă te-ai gândit? Cred că vrea să-mi o fure pe Maria din echipă. Bine, nu o să-mi fie. Adică, vă dați seama, Maria e cuțitul meu de aur, adică... Hai, mă, trage! Hai, uite-mă! Florin, tu ar trebui să te bucuri. Eu? Da. Sper că... această amuletă va aduce mai multă pace în platou, în această seară. Da. Și trebuie să ne simțim în echipe ca în familie. Exact. Cătăline, dă-te mai într-o parte, drept care, în mine trage. Doamne ajută. Drept care... În mine trage. Eu trebuie să-mi iau sau să-mi vin acasă copilașul. Perfect. Acum e momentul în care Sorin poate să-mi ia cuțitul de aur sau să-și ia copilul înapoi. Nu te cred. Păi cum îl ia de tot? Nu cred. Astăzi am să fiu un fel de Moș Crăciun. Am să fac 2 cadouri. Unul mie, unul lui Florin. Ești sigur că vrei să folosești? Sunt foarte sigur. Foarte, foarte sigur. Și-a copilul acasă. Hai mă, o dată, zice-vă. Nu vreau să am oameni în echipă care nu-și doresc să facă parte din echipa mea și să lucreze alături de mine. Cred că o să-l dea pe un video aici. Da. Așa că... Într-adevăr, am ținut să ajung în echipa roșie, dar... Ovidiu, du-te la prietenul tău, la Guru, Florin. Guru. Exact acolo unde ai vrut tu să stai de la început. Iar Valentin, să vină acasă. La tatăl meu. Wow. Mi-au copilul acasă. El a vrut la mine în echipă. Florin mi l-a luat. A gândit bine strategic. Și uite cum m-a păgubit de un avantaj. Dar... n-am ce să fac. Lăsați copiii să vină la mine, băi! Mamina, nu pleca! Vezi că tot cu roșii ești, ai înțeles? Fugi, Ovidiu. Acolo unde ți-ai dorit tu să stai. De la bun început. Dacă nu-ți convine ceva cum se poartă cu tine, ceri. Eu sunt protecția copilului. Eu sunt protecția copilului, la mine vii! Evadezi! Ce chestie fină! Welcome, brother! Bine, Valentin! Wow. Îmi doream treaba asta. Acum, ca și făcut-o, pentru mine e perfect. E bine acasă? E ok. E ok? Oh, e ok. Oh, încă. No. Încă. Da, ai venit aici. Al meu încă are inima roșie. Al tău s-a cam pătat. El vrea la mine acum. Asta vom vedea. Normal că mă bucur că fac parte din echipa lui Chef Bonta, pentru că asta mi-am dorit de la audiții. Și chiar dacă nu s-a întâmplat să ajung din bootcamp, am ajuns astăzi, exact la începutul concursului și cred că îmi dă mai multă încredere în mine.
sfârșit. În sfârșit am ajuns unde îmi doream. Echipa m-a primit cu brațele deschise. Șef Dumitrescu la fel. Ovidiu oricum, cred că dacă rămânea la Bontea, era un pericol pentru Bontea deja. Poate l-aș fi activat cumva să se autodetoneze în echipa lui Bontea, știi să zici? Adică i-am consumat amuleta în așa fel încât să nu mă doară. Doamne ajută că n-a vrut de la mine. Și așa nu o să doarmă liniștit, că mai am unul. Oricând pot să iau pe oricine de la Edin.